Să nu mă distrugez. Jucăm Free Fire. Nu cred, imposibil, imposibil. Am zis? Milada precis. Eu fick en skärm. Ce și se uitați aici. Să dăm un meci. Hai să mai scriu. Trebuie să vedem dacă ne învățăm sau nu. Uite, domnule. Nu cred. Bă, s-a dat cu lopata în cap. Mor. Du-te de racă și mor. Nu mor. Am artistă să fie. De-aia nu mă ține. Pac. S-a închis televizorul. Gata, sunt el. Dacă mă vede unul, zice, aoleu. Battle Royale. Battle in style. Bun, mă vede unul. Să mă aruncă la mii de kilometri. Nu mă arunca, bă, ce noroc pe mine. Și eu. Bă, dacă mă pușcă unul, sunt mort. Dacă, Doamne, să nu mă tămesc unul. Bă, ce vorbești și îl dau acum? Mai dau încă unul după aia. Așa că cum trage. Ia. Păi poate să le apăsez. Hai. Hai, taci. Dacă astea mai avem și de la... Să vezi... Glowstone de la... Era perfect. Mureau toți pe aici. Erau morți. Uite că dispăreau. Uite unul. Uite așa murea. Bă, cred că e un player. Chiar era.
Ce vă ziceam că moare? Salut! Da, de aud aia și... mi-a dat skin-ul pe chitara mea. O să vi-l arăt. Sar pe măta, sar pe măta. Jaf. Jaful. Jaful, bă! Jaful, v-ați auzit? E un jaf. Jaf casă. Un jaf curat. Ha, săritură. E ce știi tare. Ba, ce gândire. Nu ziceam. Bă, de unde trăgea ăla? Hai că și bă. O să mă duc să levelare. Level 11, băieții. Ia. Mâncare. O să vedem level 11. Și vă ziceam că vă arăt chitara acum. Uitați, hai să pe ea. Vedeți? Cum atât a fost cu acest clip, sper că v-a plăcut, scuze că a fost acest scurt, dar noi ne vedem și ne auzim data viitoare. Și mă bucur că mi-a picat acest film și pe așa ne vedem și ne auzim data viitoare. Nu uitați să dați like, sper să vă abonați și ne vedem.